Hola! Bună ziua, dragilor! Bine v-am găsit! Astăzi gătim risotto. Risotto e o mâncare italienească foarte cunoscută, care mie îmi place foarte mult și l-am făcut în fel și fel de forme și de data asta o să-l fac cu raze la nut. E un epis, de fapt un amers de episuri din Maroc, țările arabe, care e foarte bun. Deci îmi place foarte mult aroma, e o bucătărie care încep să o descoper și care chiar mă face și sper în viitor apropiat să mă duc un pic să gătesc și să mănânc mâncare autentică la ei acasă. Așa că fac un risotto. Pentru risotto am nevoie de orez arboriu. Este un orez special pentru risotto, e un bob rotund care se găsește în Italia, e cunoscut în lumea întreagă. E foarte important să ajungi cu orez arboriu. Am nevoie de ulei de măsline, am nevoie un pic de ceapă șalot. Eu am asta ceapa asta șalot frumoasă, micuță, e foarte aromată, gustoasă, se folosește la mâncăruri mai fine, să știți. Deci am nevoie de șalot, am nevoie de unt, am nevoie de parmezan, am nevoie un pic de supă de pește, aici care încă mi-e fierbinte, pentru că dacă fac risotto cu fructe de mare, îmi trebuie supă de pește. Am nevoie de un pic de vin ca să dau un pic de aromă. Și am nevoie de creveți. Creveți aici, pe care o să-i decortichez, pe care o să-l iau mizeră din ei, dar la început mă apuc de treabă cu orezul, risotto, pentru că el durează mai mult și creveții se fac foarte repede la capăt, da? Deci îi pun deoparte deocamdată. În totigaie mai mărișoară, pentru că orezul meu o să crească, o să umfle, da? Să pun ulei de măsline. Mi-am pus ulei în tigaie. Vreau să pun ceapa înainte să încingă foarte tare uleiul, pentru că nu vreau să mi se ardă ceapa, pentru că e foarte fină și am tocat-o foarte mărunt. Și dacă se încinge uleiul, mi-o arde din prima, da? E important. Am orezul aici pregătit, deja arboriu, cum ziceam. Uitați-l. Eu am aici în el și un pic de parmezan. Cu aromă în plus, dar mai am parmezan să-i suplimentez, da? După ce mi se moaie ceapa, care începe să fiind foarte fină ceapa, trebuie să am grijă neapărat să nu mi se ardă, pun orezul. Deci totul la foc încet, să nu se arde, da? Doar orezul trebuie să devină și un pic transparent, da? Orezul. El era alb și trebuia să devină transparent. Acum am mers să adaug raz de lanutul, episola din țările arabe, care o să dea automat o altă aromă. Două lingurițe mici. Și amestecăm. Deja au am aromă arăbească, să zic așa. Vai, ce frumos, mioază, fantastic. Și acum, dragilor, foarte important, vinul, vin de calitate. Folosim tot timpul un vin bun. Sec. Ah, ce îmi place! Ula! Și acum stâng un pic de vin.
Asta sună. Deja. Uite așa. Uite așa, culoarea a luat de la Episul Marcoan, de la raz de la nut. Uitați. Ați văzut? Ce simplu de făcut risotto. Ce e important de știut la risotto e că trebuie să adăugăm supa de pește, câte un pic, câte un pic, câte un pic. Nu punem totul dintr-o dată și gata. Deci tot timpul amestecăm. Trebuie să avem grijă, lucrăm la foc încet, cam durează între 18-20 de minute să faci un risotto. Ne ia un pic de timp. Trebuie să avem tot timpul un ochi, să nu cumva să ardă. Să mai adăugăm un pic de supă. Dar credeți-mă, merită, pentru că e foarte gustos. Deci, mi s-a evaporat mie. Uitați, mi s-a evaporat și a intrat un pic vinul. Și acum încep să adau supa de pește. Așteptați. Și acum vom pun un pic de supă de pește. Cât să fie peste orez, cât să treacă doar peste orez. Amestec frumos, la foc încet. Doamne, dar ce bine miroase. La foc încet, am spus, niciodată nu dăm focul tare. Aduc un pic de sare, piper și las încet să clocotească. Am grijă și mai pun un pic de supă. Când fac risotto cu supă de pește, tot timpul am grijă să nu pun sare multă. De obicei, supa de pește e sărată. Și atunci pun un pic și după aia, la capăt mai degust, dacă mai trebuie, mai adaug puțină sare. Uitați. Uitați cum începe. Uitați cum începe să... Wow! Sunt bucuros. E ceva ce îmi place foarte mult. Iar mai dau un pic de supiță, amestec și las încet. Între timp mă duc să-mi fac creveții mei, da? Îmi iau sarea, piperul cu mine. Am luat creveți. Poate-ți congelați cum vreți dumneavoastră, fără cap. Îi decortichez pentru că vreau să am să mănânc frumos, elegant. Deci nu vreau să nu am coaja asta lor. În același timp trebuie să am grijă neapărat de orezul meu. Dacă las prea tare sau prea mult și nu amestec, se leagă de fund de tigăi și nu vreau. Deci am grijă el, da? Foarte important, uitați. Așa de mult îmi place încât nu pot să nu vi-l arăt. Uitați cum arată, vezi? Vedeți? Nu lasă să lege niciodată de pe fundul tigăi. Se vede. Ați văzut? Mai adaug un pic de supă. Că aproape a intrat în orez. Continui cu creveții. Deci creveții mei, șansa mare e că sunt deja gata curățați. Nu mi-a să-i curăț. Mare noroc. Am vrut să vă arăt cum se curăță, dar văd că am avut șansa. Uitați, eu la rând pe toți. Da, sunt gata curățați. Nici măcar n-am văzut. Norocul meu, să zic așa. Ok, perfect atunci. Am hârtie absorbantă. Vreau să scot surplusul de apă din creveți. Și acum, dragilor, ce-mi place mie să fac foarte mult cu creveții e să îi iau pe ce-s gata curățat, să-i pun într-un bol sau într-un vas, să-i condimentez deja, piper, un pic de sare și ulei de măsline. Pe creveți nu mai pun nimic altceva pentru că am arome deja în risotto, am raz de la nut care se dă aromă foarte faină, puternică, și atunci creveții îi las așa, fără nimic, doar sare, piper, ulei de măsline. Uitați, fac un fel de marinată care poate să stea 2, 3, 4, 5 minute.
îi las așa pentru că o să-i fac exact la capăt când e gata risotto, pentru că chiar durează 3-4 minute să-i faci. Am întotdeauna grijă de orezul meu, nu vreau să lege de tigaia, adaug un pic de supă. Am mare grijă și la capăt, când e aproape gata, trebuie să stau lângă el. Trebuie să am grijă neapărat, da? Deci, ziceam că am nevoie de usturoi, de căsă de usturoi ca să pun doar așa, întregi, să dăm un pic de aromă la crevete. Așa amestec. Când să începeți să faceți risotto, să știți să-l faceți ca lumea, o să-l faceți tot timpul și o să amestecați tot timpul de lucru. O să adăugați, o să-l personalizați. Credeți-mă, e foarte bun, e foarte gustos, e sățios. Mi-e place să fie foarte cremos, îmi place să las un pic al dente, să nu fie prea tare, adică îmi place să fie exact cum ar trebui. Deci acum la capăt mare lucru trebuie să avem grijă de el. Să nu se lege fundul. Doamne ferește, pentru că nu vreau să am mirosul ăla de azi. E fantastic. Dar nu mai trebuie. Orezul încă nu e fier cum trebuie, dar aromele sunt deja. Wow, abia așa să mănânc. Risotto-ul meu mai am un pic și aproape gata, mai 3-4 minute. Îl pun deoparte, la foc tot încet, să-mi se termine, am mai pus un pic de supă, uitați, încă e un pic lichid. Când absorbe, când scade supă, deja intră în orez, e aproape gata, o să adaug, să-l fac cremos, un pic de unt și parmezan ca să lege. Credeți-mi, e nebunia. Parmezanul care e foarte aromat, grăsime, untul, foarte multă grăsime, e o mâncare, credeți-mă, foarte gustoasă și bineînțeles că e unt. Bucătăria franceză folosește foarte mult unt. A mie îmi place. Deci, dau drumul la foc încet aici și îmi aduc creveții cu tigaia. Rămâneți aici. Și acum îmi pun creveți în tigaie. Îmi place foarte mult să gătesc creveți pentru că are o culoare gri așa și după 2-3 minute e roz. O să vedeți ce fain se transformă, se pare ceva genial. Îmi place foarte mult. Simplu, cu orezul meu. Dragilor, tușa finală, parmezanul care să mă ducă încă o aromă în plus, un parmezan foarte bun, mie îmi place să folosesc parmezan vechi, cu cât e mai vechi, cu atât e mai puternic și atunci își aduce și el un plus la mâncărica mea. Deci, risotto ăsta este perfect, dragilor, e exact cremos cum trebuie. Dragilor, wow. Creveții mei încă sfârie în tigaie, simt aroma a usturoiului, doar simplu, fără nimic. Uitați risotto-ul meu cum a ieșit, cremos, a ieșit la perfecțiune, dragilor, și acum am nevoie de pus în farfurie.
Credeți-mă, e fantastic. Vă rog frumos să încercați acasă. E ușor de făcut risotto. Când începeți, nu vă mai opriți, credeți-mă. Vă doresc poftă bună!